Salutare tuturor, numele meu este Joker și bine v-am regăsit la un nou episod de FTS 15. După cum am mai zis, mi s-a resetat FTS-ul și haideți să colectăm și noi niște bănuțe. Bun. Ce zici de bănuți? Luăm de la Facebook, dă-te încolo, de la Twitter, dă-te încolo. Gata, a făcut 70 de bănuți și cu acest match să-l jucăm, să-l jucăm. Hai să nu-l jucăm. Și să vedem ce avem noi ce să ne facem. Da. Bun. Punct. Joker. J-O-K-R. Joker. Vai de bola cap. Joker. Uite, aici. Mainz. Aici o avem pe Mainz. E o echipă destul de bună. Această echipă Mainz. O slabe echipele cu care o să avem primul nostru. Da. Câți bani avem? Destui. Da, mă interesează. Vreau să fac transferuri. Cocoșul meu sau al vecinului sau de o filmarea mea. Nu putea să tacă și el, acum s-a trezit și el. S-a trezit și cocoșul să cânte. Nu, e al vecinului. Îl văd, din casă îl văd, pe geam. Bă, îl luăm și pe ăsta. Bă, da, să mai tac o dată. I-a venit acum pe filmarea mea. Revenim imediat. Am revenit, fraților. M-am dus să bea și o țără de apă. Da, cocoșul lui vecinul meu cântă de rupe. Acum s-a trezit și el să cânte. Pe ăsta îl luăm și pe ăsta îl luăm să fie la echipă, să fie de umplutură. Ăsta nu-mi place, gata. Atât. Bă, am văzut fundaș aici. E bun. Decât deloc. Și v-am spus că mi s-a stricat telefonul. Da, mi s-a stricat. Dar decât o parte din touch s-a stricat. Am noroc. Uitați, cam o de acest om, Cone, acest player, jucător de fotbal, Cone, acolo e problema. Și am văzut că merge să joc FTS, Minecraft nu pot să joc, dar nu știu de ce, dar nu mere. Da, nu mă interesează. Și acum să ne faci și noi echipa ca lumea forță aici. Bun. Să vedem care e mai bun. Bun. Ăsta trebuie schimbat. Nu ăsta. Cu ăsta. Haideți să vedem ce putem să... Și nu pot să dau să pun mai mulți bani. Ați văzut, m-a scos. Am dat să pun mai mult de 10, nu pot. Dacă vreau să fac mai mult, dau coa. Și dau 2. Bun. Haideți să vedem și noi ce facem pe aici. Investim în club, să vedem ce jucători de fotbal ne luăm și noi. Așa important. Ne trebuie un jucător important. Bun, hai să vedem. Ce jucători important debutează pentru echipa noastră? Că n-avem bani pentru ăsta. Trebuie unul așa mai mic. Nu, fundaș.
De... Nu, nu, nu. El Sharawi. El Sharawi. Nici nu seamănă cu el. Da, în fine. Nu, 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 nu. Nu-mi plac. Shakiri. Nu, nu vreau să debuteze. Shakiri. Shakiri. N-avem papet cu ăștia. Pentru ăsta. Pentru ăsta, pentru ăștia, așa. Cred că am bani. Dar nu sunt așa importanti. Tot e ăsta. Nu e așa bun. Nu știu ce să fac. N-am bani cu ăsta. Nici pentru Hamsic. Pentru că ăsta aș avea bani. Dar n-am ce să fac. Nici cu ăsta n-am ce să fac. Nici cu ăsta. Ăsta ar merge, dar n-am ce să fac cu el. Nu-mi place mie el. Nu e așa cunoscut. E șacherii ăștia așa importanți, vreau eu. Să vedem și noi ce găsim și noi. Așa important. Bă. Luăm de la echipă să vedem. De la Borussia Dortmund nu vreau. Nu merge. De la Spaniol, de la Barcelona vreau. De la Real Madrid. Merge de la Real, îl luăm pe Ronaldo, gata. Debutează la noi. Dacă avea și eu bani, mamă, ce bine era să-l iau pe Ronaldo la echipă. Dar ce statistici are? Incredibil, îl luăm pe Barcelona. Debutează Barcelona la noi. Să-l ia pe Marcelo. Să nu-l iau, să-l iau, să nu-l iau pe Barcelona. N-am ce să fac cu el pe mijloc. Că mie un mijlocaș și atacant ceva. Îl luăm pe Griezmann. Griezmann, unde ești? Îl luăm pe Griezmann. Griezmann. Turan. Ok. Să-l iau pe Turan sau Griezmann sau Thiago. Gabi. Nu-l iau pe ăștia. Nu pot. Stați puțin. Pedro. Cheira să-l ia pe Pedro. Ar merge Pedro. Jucător de la Barcelona, mijlocaș. Toți ce vă doreți. Hai să-l iau pe Pedro. Hai. Oferim puțin mai. Atât. Mai mult nu-i ofer. Gata, l-am luat la echipă. Și cât mai avem? Deci trebuie și un portar. Ce mă fac? Așa. Să vedem nu fundaș. Portar îmi trebuie. Ce portari. Arlaunskis. Știu că ăsta jucă la Steaua. Ca portar. Arlaunskis. Anderlecht. Nu-mi place. Nu-mi place. Nu-mi place. Statistici slabi. Slab. Ăsta nu trebuia să joace la Real Madrid. Cine joacă, bă, la Real Madrid? Dacă ăsta. Asta e că ăsta e 2015. Eu sunt prost. E 2015, nu e 2017. Acum ăsta joacă la... Îl iau Parlauskis. Da, nu... Statistici. Nu știu ce să fac, nu-l iau. L-o pe Tătărușaru. Apără Tătărușaru.
Patată. Nu că după aia face rușine. Loboț. Să-l ia pe Loboț. S-a jucat la Dinamo. După cum știu. Asta a fost un portar al lui Dinamo. Bogdan Loboț. Da. Întâlnim jucători români. Roșia la și Pantilimon mai. Atât. Ăștia că sunt singurii români care pe aici. Ai și un portar care a jucat la Steaua. Arlauski. Nu știu pe cine. Ăla pe Arlauski ăsta. Hai să-l iau pe Arlauski. Atât. Mai mult nu-i ofer. Du-te încolo, băi, ăsta. Pușcărie. Ce faci tu mie aici? Ei, îl luăm pe ăsta de la Borussia Dortmund. Zurș. Ăsta. E cam slab. Ia să vedem. Slab. Lobuț. Să luăm pe Lobuț. Hai să luăm pe Lobuț. Ce avem de pierdut? Gata, l-am luat pe Lobuț. Cred că e mai bun Lobuț ca asta. Da, e. Manu. Nu e mai bun. E mai bun ăsta, dar îl luăm pe Lobuț. Fiți atenți. Ce facem? Dăm aici. Da, bă, știu. Individual. Băgă la Loboz, și îl facem portar mai bun. Gata. Așa. Ce avem noi aici clasamentul? Avem clasamentul. După cum vedeți, e 0, adică l-am luat de la capăt. Da. Dortmund, Leverkusen și Bayern München, Stuttgart, Wolfsburg. Astea mă interesează. Restul nu mă interesează. Le știu, dar nu mă interesează. Astea sunt mai pericol, așa. Cel mai mare pericol este Borussia Dortmund, Bayern München. Aia. Hai mă să jucăm și noi. Ce avem noi aici? Ce avem? Hai, nici nu ne-am pus toată echipa. Și eu vreau să joc. E bine că ne-a jucăm și noi. O leacă de pasă. Cetkăm aici. Bună pasă. O, ce bine. Ducem acolo balonul cât mai aproape și șutem. Apără la Monț. Pasăm în care și este gol. Incredibil. Gata cu antrenamentul. Gata, ajunge. Să ne punem echipa și să intrăm în meci. Să ne punem toți jucătorii. Aspet. Bă, nu-mi place formația asta, mie. Îmi dai un 4-3 dacă dai. Ce facem de aici? Da. Nu pe ăsta, mă, pe Lens. Și de ce are numărul 3? Nu știu, nu mă interesează. Adică la biat și... Încă bebe, cred că Pedro în atac. Ce-ați făcut, mă? Ți uitat de Pedro. Gata, hai să intrăm și noi meci. Nu cred că o să mai mă țină mult video. Hai să facem și noi o țără de meci. O țără. Hai. Hai, luați pe ei, bă. Ce? Nu marcați voi mie, bă. Am fundat și am tot și uite. Pentru aici. Bă, alu. Centrare. Bun. Pas.
Slab, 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 slab. Dar e slab echipat, deci ar trebui să o bat. Pedro, Pedro. Pierde Pedro acest balon. Oh, ce pasă, ce pasă, ce pasă. Șutează și apără portarul. Incredibil. Incredibil. Apără portarul. Hai Okazaki, hai Okazaki. Spaniolul nu e spaniol, e chinez de la japonez. Okazaki. Pasă pentru Okazaki, Okazaki. Du-te Okazaki, șutează la portă. Apără portarul lor, habar n-am cine e de ei. Da, bă, știu, se bate un corner. Ia uite, e gol ăsta. E gol. Gol! Bă, de ce n-a fost gol, bă? Bă, port. Ia uite, domne. Luați, bă, păi. Cine de carul de echipă? Lens. Lens. Șutează, bă, șutează. Lens. Lens la balon, pasează lui Okazaki. Okazaki, șut! Și este gol! Incredibil, incredibil, fraților, este gol. Este gol. Gol, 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 gol. Aș vrea să lăsați și voi like-uri și comentarii. Să mai fac și eu ceva. Dar numai despre FTS. Spuneți ce jucători să mai iau și eu. Dacă nu o să fac bani, o să iau pe acei jucători. Dar nu puteți și voi să-l iau pe Cristiano Ronaldo, pe Messi, pe ăștia, că nu pot. Ăștia așa, Shaqiri ăștia. Bară gol! Okazaki, bă, cu dubla. Gata, pauză, pauză, pauză. Hai, bă, hai. Hai, bă, hai. Hai, da, cu talent. Dă-i. Ce ați făcut, băi? Pasă la Okazaki, Okazaki pentru Lens. Lens. Nu știu unde am pasat pentru Pedro, gol, Pedro, gol. Bătcânule. Și bătcân, bă. Mai bine nu te luau la echipă. Știu că nu e bătcân. Adică habar n-am dacă e bătcân. Nu mă interesează. Joc. Nu contează dacă ești bătcân. FTS 15, în gambling astea. Contează să știi să joci. Atât. Să ai o statistici bune. Atât contează. O, ce pasă pentru Let's Go! Offside. Nu! 3-0. Trebuia să fie 4-0. 4-0. Hai cu balonul. Hai da. Hai da. Hai Lens, hai. Hai Lens. Hai Lens. Nu-ți face ăștia nimic. Pasă. Pasăm. Pentru Pedro. Pedro șut. Hai de cap. Ăla a fost șut. Degeaba ai statistici bune. Dai șutul bun. Dai șut bun. Pedro. Dai șut bun. Bă, bă. Nu, sunt în atac. Ai, stați cu minți că avem fundași. Avem atacați, avem de toate. Ce n-avem noi, n-avem nimeni. Ce avem noi? Okazaki diblează, șutează la poartă. Pedro, de ce n-am putut să recupereze Pedro la balon. Pedro, șutează. Am apăsat pe șut și n-a șutat. Bă, bă. Hai bă, ce faci tu? Oprește spatele lui. Cine e asta cu numărul 10? Vreau înapoi. La Biad. De ce are la Biad numărul 10? Habar. Când trebuia Pedro să-l aibă. Șutăm. Și este gol! Haide, capul meu ce gol am dat. Ăsta trebuie înregistrat. Cum a fost gol? Am crezut că e out. Să întoarce să vedem. Deci nu, eu vreau să văd. Vreau să văd reluare. Reluare vreau. Și cu centimetrul. Deci.
Deci uitați-vă și voi ce gol a dat Okazaki. Cel mai bun atacant care l-am. Bă, dar ce gol, mă, să-l dai în halul ăla? Și mai slabă ca pentru la statistici. Și gata, fraților, s-a terminat meciul. 4-0, umilință totală. Am zis că e echipă slabă și o să-i bate. Frumos. Lobodz. Ăsta. Crezut că e jucător. Și mi-era. Bun. Băgăm și noi aici. Uitați. Primul e al nostru. Barcelona Mainz. Uitați. Am făcut tot. De-astea transferuri. Pedro cu Lobodz. Deci, cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să lăsați și voi un like, share și toate cele. Pa, pa!